ceea ce nu trăim la timp, nu mai trăim niciodată. Avem timp pentru toate. Să dormim, să alergăm în dreapta și în stânga, să regretăm că am greșit și să greșim din nou, să-i judecăm pe alții și să ne absolvim pe noi înșine. Avem timp să citim și să scriem, să corectăm ce am scris, să regretăm că am scris. Avem timp să facem proiecte și să nu le respectăm. Avem timp să facem iluzii și să răscolim prin cenușa lor mai târziu. Avem timp să ne alungăm întrebările, să amânăm răspunsurile. Avem timp să sfărâmăm un vis și să-l reinventăm. Avem timp să ne facem prieteni, să-i pierdem. Avem timp să primim lecții și să uităm după aceea. Avem timp pentru toate. Nu e timp doar pentru puțină tandrețe, puțină înțelegere sau o îmbrățișare. Când să facem și asta, murim. Am învățat că durează ani să câștigi încredere. Am învățat că nu poți face pe cineva să te iubească. Tot ce poți să faci este să fii o persoană iubită. Restul depinde de ceilalți. Am învățat că oricât mi-ar păsa mie, altora s-ar putea să nu le pese. Am învățat că durează ani să câștigi încredere și că doar în câteva secunde poți să o pierzi. Am învățat că nu contează ce ai în viață, ci pe cine ai. Am învățat că nu trebuie să te compari cu ceea ce pot alții mai bine să facă, ci cu ceea ce poți tu să faci. Am învățat că trebuie să te desparți de cei dragi cu cuvinte calde. S-ar putea să fie ultima oară când îi vezi. Am învățat că poți continua încă mult timp după ce ai spus că nu mai poți. Am învățat că sunt oameni care te iubesc, dar nu știu să o arate. Am învățat că atunci când sunt supărat, am dreptul să fiu supărat, dar nu am dreptul să fiu și rău. Am învățat că dacă cineva nu te iubește cum ai vrea tu, nu înseamnă că nu te iubește din tot sufletul. Am învățat că nu este întotdeauna de ajuns să fii iertat de alții. Câteodată trebuie să înveți să te ierți pe tine însuți. Am învățat că indiferent cât de mult suferi, lumea nu se va opri în loc pentru durerea ta. Am învățat că uneori trebuie să pui persoana pe primul loc și nu faptele sale. Am învățat că doi oameni pot privi același lucru și pot vedea ceva total diferit. Am învățat că și atunci când crezi că nu mai ai nimic de dat, când te strigă un prieten, vei găsi putere de a-l ajuta. Am învățat că scrisul, ca și vorbitul, poate liniști durerile sufletești. Am învățat că oamenii la care ții cel mai mult îți sunt luați prea repede. Am învățat că este prea greu să-ți dai seama unde să tragi linie între a fi amabil, a nu răni oamenii și a-ți susține părerile. Am învățat să iubesc ca să pot să fiu iubit. Am învățat să iert ca să pot să fiu iertat. Vă iubesc.